Edificiul roman cu mozaic are nevoie de o renovare urgentă și asta pentru că de la an la an degradarea acestei mărturii istorice este din ce în ce mai evidentă. Conducerea Muzeului de Istorie a luat chiar măsura închiderii edificiului în luna aprilie anului trecut. Geamurile și suporturile din metal aproape că au cedat și puneau în pericol siguranța vizitatorilor. Nu s-a făcut nicio amenajare. S-au luat măsurile de anul trecut să se îndepărteze părțile periculoase de sticlă și din metal și în afară de asta nu s-a mai făcut nimic. Necesită bani, nu știm câți, pentru că trebuie făcută și o evaluare. Ar trebui schimbată întreaga, tot ce ține de geamuri și de cadrele din metal. Geamurile ar urma să fie înlocuite cu unele din termopan, care, pe lângă eliminarea pericolelor pe care le-au reprezentat de-a lungul timpului, ar evita și pierderea căldurii. Variațiile foarte mari de temperatură afectează și pavimentul cu mozaic. Conducerea muzeului a făcut deja numeroase adrese către Consiliul Județean Constanța. Nu am primit un răspuns, eu atât am făcut enumerarea lor, nu știu valorile, cu direcția de specialitate pe care o au, dacă o au, nu cunosc, să trebuie să facă aceste valori. Adăugăm reparația acoperișului, drenajele, pentru că se întâmplă și problema aceasta când sunt ploi mari, curge, nu se știe de unde, apă, inclusiv pe pavimentul cu mozaic. După renovarea clădirii care conservă edificiul roman cu mozaic, s-ar putea trece efectiv la restaurarea pavimentului, pentru care există deja un proiect și chiar aprobările necesare. Până atunci, principala sursă de finanțare pentru conducerea muzeului o reprezintă turiștii care vin cu navele de croazieră și cer să viziteze mărturiile istorice din zona veche a Constanței.